Salutare tuturor, eu sunt Oprea și bine am găsit la primul episod de pe acest canal. Sunt pe serverul rpg.podzone.ro. Mapiul îl aveți în descriere. Scuzați-mă că am lag. Da. Am ceva pus în bară și da, trebuie să mi se descarce. Păi... Sper că o să intrați în număr cât mai mare pe acest server, este super tare. Și după ce vă înregistrați, da, aveți comanda /bonus și primiți 100 KK, 100 premium points și 100 de ore driving license. Licența de condus. Permisul, așa, mai pe românește. Serverul nu e atât de populat. O să se schimbe game modul, da. Și da. Asta e mai mult o prezentare a acestui server. Eu să mă joc mult pe serverul ăsta pentru că îmi place. Și fondatorul serverului este Hope. Și scripterul serverului este Jay-Z. Uite așa. Așa și Hope. Și Jay. Hope și Jay-Z. Sper să intrați în număr cât mai mare, pentru că e tare server și merită. Și cred că cam atât cu această prezentare a unui server. Eu am fost Oprea. Pa, pa!